S-a făcut ecranul iar negru. Bă, mâncați-și gura ta. Bă, stai, poate trebuie să-i fac ceva la properties. Mâncați-și gura ta, că ceva e în neregulă cu ăsta. N-am ce să-i fac din properties. Deci îi dau play și fiți atenți. Normal că acum am mers când v-am arătat și vouă. Când am arătat și vouă am mers, până acum n-am mers. Acum am mers, ce să fac? Viețile mele, episodul 2 din spălătoria noastră, trebuie să ne facem imperiu aici. Este începutul imperiului. Am învățat data trecută cum se joacă. Și acum trebuie să-i dăm în continuare. Ia, play. Bă, da, ne dă în continuare, nu? Să rămână, doamnă, suntem în viitor. Mama, așa supărată ești? Ori e supărată că... Da, bă, ăștia suntem noi. Da, mă, suntem bine. Deci avem așa, să recapitulăm un pic. Ne pusesem și aici rafturi.